Salut băieții și bine ați venit în acest nou videoclip. Astăzi avem aici, în sfârșit, modpack-ul Retro 80s Vibes. Simt cum aș putea să-i uit privirea. Știu că o să mor de dor, că e o artă interior. Mamma mia, simt cum aș putea să-i uit privirea. Știu că o să mor de dor, că e o artă interior. Cum v-am spus din sondajele pe care le-am făcut pe serverul de Discord al lui Dark for Moon și al lui Stanchiu, spus că va dura aproximativ o lună acest modpack, adică ziua în care filmez eu acest videoclip. Nu a trecut o lună, dar aproape, suntem foarte aproape de o lună de când am postat acel sondaj. Dar uite că în sfârșit îl avem aici, totul funcțional și totul terminat. Încep deja să vă spun o chestie, că dacă vreți să-l folosiți modpack-ul ăsta, vă sugerez să aveți minim 8 GB RAM, pentru că vă mănâncă foarte multă memorie și dacă nu știți de unde să controlați câtă memorie vă mănâncă un modpack, e bine, trebuie să țineți apăsat F5 și aveți acolo sus Streaming Mem. O să pun acum un contur și acolo vedeți efectiv câți giga RAM vă mănâncă modpack-ul. În cazul ăsta, în zona asta unde nu foarte multă lume și chestii de genul, mănâncă doar 1 giga, adică 1000 de mega e 1 giga, în fine, ați înțeles ideea. Am băgat în modpack diferite FPS boost-uri și stream memory unlockere și eu sper ca diferitele bug-uri, gen că nu se încarcă niște texturi sau nu se încarcă unele moduri, să se rezolve cu aceste fixuri, cu aceste unlockere. Trecem la modpack. Și în primul rând vreau să încep cu îmbunătățirile vizuale, acelea fiind Color Mode, efecte stil GTA 5 și skin-uri HD. După cum bine știți, eu nu pot să mă separ de Color Mode, adică efectiv decât să folosesc NB care mănâncă foarte mult și nu poate fi folosit cu unele moduri, alternativa este Color Mode, ceea ce eu cred că face o treabă mult mai bună față de NB, adică NB ok, pune niște reflexii și pare gen, face jocul să pară mult mai, nu știu, mai realistic sau chestii de genul. Dar eu nu am optat pentru chestia asta, pentru că până la urmă am vrut să mențin acel vibe de sample, adică de OG game. Așa că eu mereu folosesc Color Mode-ul, care face o treabă foarte bună în ceea ce privește lumini și grafici. Mai mult pe lumini, că pentru asta se folosește Color Mode, pentru lumini. Dacă nu știți cum să folosiți Color Mode-ul, e bine, acum pe ecran aveți un timestamp care este minutul în care explic cum se folosește Color Mode-ul în videoclipul meu pe care l-am făcut, adică acel cu Summer Modpack, ca să nu stau să explic iar cum se folosește Color Mode-ul și pe acest videoclip. Efecte stil GTA 5, cum se vede și acum, de la Nitro, sunt foarte frumoase efectele astea, adică dau așa un vibe de stil neon, stil retro, să zicem așa, pentru că cum e acum anosul, adică cu movul ăsta și cu albastru, duce pe ideea aia de neon, de albastru, neon, de roz și tot așa în continuare. Pentru că asta e stilul modpack-ului. Skin-uri HD, efectiv, nu pot nici de astea să mă separ, adică uitați-vă și voi ce grafic are CGI-ul ăsta. Bun, acum să trecem la mediu și lume. Când n-ai griji totul e mai senin, arde noi sângele latin. Nu contează de unde venim, dacă am soare pe cer îmi revin. La ce mă refer cu chestia asta? E bine, eu mă refer la texturi și la vegetație. Vegetația este Insanity Vegetation. La început era altă vegetație, pentru cei care știu, care au primit niște leak-uri de la mine în timp ce făceam modpack-ul.
Înainte era altă vegetație, dar am schimbat-o pentru că acea vegetație care era American Dream, am schimbat-o pentru că avea niște probleme cu palmierii, nu îi încărca uneori și am preferat să pun această vegetație mult mai frumoasă. Asta cred eu că e mult mai frumoasă față de American Dream. E foarte bine făcută, foarte texturată și chiar se potrivește cu acest mod. Texturi HD sunt efectiv geniale texturile astea. Sunt pe stilul retro și efectiv schimbă jocul. Deci uitați-vă și voi un pic la texturile astea de pe clădiri. Următoarea categorie sunt vehiculele. Ei bine, aici am spus all in, frate. Mă trezesc dimineața, mă duc să-mi pornesc mașina, că îmi place să-mi enervez vecina. Nu-i problemă, îmi place să consum benzina și trage ca pistolul, de-aia am pus corect la Gina. Mă trezesc dimineața, mă duc să-mi pornesc mașina, că îmi place să-mi enervez vecina. Nu-i problemă, îmi place să consum benzina. All in. Și am băgat moduri pe aproape orice vehicul din joc. Remorci, mașini, autobuze, avioane, elicoptere, bărci, efectiv orice există vehicul pe jocul ăsta are mod, aproape. De ce spun asta? Pentru că unele mașini nu suportă modurile. Suntem foarte limitați pe partea de modding pe mașini. Cum spuneam, unele mașini am preferat să nu pun moduri pe ele pentru că nu prea există moduri care să se potrivească, adică mai ales pe Sultan. Eu nu am reușit să găsesc nici măcar un mod de mașină pe Sultan care să se potrivească, adică mereu există și va exista bugul ăla de la texturi. Mă refer la faptul că dacă respectiva mașină, adică luăm ca exemplu Sultanul, este tunat și nu prea suportă modurile de mașini. Mereu o să fie bugul în care o să vedeți tuningurile prin mașini, o să le vedeți separate efectiv de modul de pe mașină, dar nu am ce să le fac. Bun, acum să vorbim despre UI. Îmbunătățiri la UI. De data asta am folosit Interface Editor-ul, cum am folosit și în celelalte modpack-uri ale mele și am schimbat poziția la bani, la HP, la oxigen și la armură. De data asta am schimbat și culorile de la nume și de la server, mulțumită lui Dark for Moon care mi-a dat modul respectiv pentru a putea schimba aceste scrisuri. Name cu flow, dar de data asta nu mai este RGB, ci de data asta l-am lăsat pe o singură culoare și am editat și poziția la zone text, adică în funcție de unde ne aflăm, scrisul ăsta o să se schimbe pe respectiva zonă. Nu mai este jos aici pentru că venea peste cufărul de la tire, se vedea urât, ori trebuia să ținem cufărul de la tire, ori trebuia să-l scoatem ca să putem vedea scrisul ăla, așa că am decis să-l fac mai mic și să-l pun sub name cu flow și peste minimapul. Tot ați vrut, bine, asta nu este în categoria de UI, dar hai să zicem că da, face parte din UI. Avem și mapă pe M, pentru că tot mi-ați cerut-o în continuu, mapa asta pe M, nu vă săturați de ea, așa că v-am pus-o și în mod pe culul ăsta și o să pun mereu, pentru că știu că vreți mapă pe M și așa că veți avea mereu mapă pe M în mod pe curile mele. Cum am spus și în videoclipul trecut, eu nu o folosesc, nu am ce mă face cu ea, adică eu nu stau efectiv mereu așa să mă uit la minimap, cum am spus și data trecută, dar dacă chiar vreți, eu vă pun. Speedometer-ul ăsta care e foarte frumos, adică pentru cei care ați folosit modul ăsta, dacă l-ați găsit pe undeva, cred că știți că nu este optimizat cu Bison, dar eu m-am pus să-l rescriu și l-am făcut
cât de cât optimizat pentru Bizon. Adică era să uit că am băgat și modul de chat modern. Salut Sebi dacă vezi acest videoclip. Chiar ești unul dintre cei care m-au întrebat cel mai mult despre modpack și uite că filmăm chiar acum în timp ce ne întrebi dacă mai facem un modpack și uite că chiar facem un modpack. În fine, voiam să zic că am băgat și modul de chat modern. Cu toți îl știți deja, este mult prea folosit ca să nu îl cunoașteți. La editare mi-am dat seama că am uitat să mențin cele două cereșe de pe tort, cele mai importante moduri, dacă vrem să zicem așa, din acest modpack. Primul fiind acel de browser in-game, foarte simplu, deja l-am mai explicat cum funcționează, este efectiv un browser în joc pe care îl putem folosi cum vrem noi, putem să ne uităm pe YouTube, putem face orice și chiar dacă browserul e în rusă, dacă vreți să vă băgați contul de YouTube, e bine puteți să o faceți pentru că nu riscați absolut nimic, nu vă fură nimeni parola, nu se întâmplă absolut nimic. Și ultimul, dar nu cel mai neimportant mod, este acel de comenzi scurte, care a fost refăcut de mine și de data asta l-am împărțit pe categorii. Începem cu partea de vehicule și avem toate comenzile necesare pentru vehicule, pentru joburi, pentru arme. Asta se aplică la gunshop, nu și la mafii și chestii de genul. Asta se aplică doar la gunshop, adică mergem în gunshop, dăm buy deagle și ne cumpără cu gloanțele maxime. Și miscellaneous, care sunt efectiv comenzi generale, să zicem așa, care pot fi utile prescurtate, cum ar veni turn off, turn on, kill checkpoint, stop anim și încă o comandă foarte utilă, dacă oricum ați văzut și la început, care este CHC, clear chat. Efectiv vă dă clear la tot chat-ul și cam tot. Bine, dacă vă duceți sus vă arată ce a scris, da? Să zicem că dacă avem nevoie, nu știu, să dăm un clear rapid, am dat clear rapid la cea și aia a fost. Cam atât a fost cu acest modpack. Eu sper că vă place atât de mult cât mi-a plăcut și mie să-l fac. Chiar dacă am stat foarte mult să-l fac și m-a bătut, efectiv mi-a dat 1-0 modpack-ul ăsta. Eu sper că totuși vă place atât de mult cum îmi place și mie să-l folosesc. Și ce pot să zic? Eu am fost Sădițu, ceau.